Duminica dimineața, Ilinca și mama au mers la supermarket. Rex a privit lung pe geam și a lătrat ușor, așa că l-au luat și pe el, cu promisiunea că va fi cu minte. La intrare, Ilinca i-a pus o pălărioară mică și i-a dat un cos pe roți. Tu te ocupi de fructe. Totul părea sub control, până când Rex a ajuns la stândul cu banane. Cu entuziasm maxim, a început să adune cât mai multe în cos. Unele au cam alunecat. Ilinca a alergat după el, dar Rex s-a refugiat la raionul cu plusuri și s-a așezat între ele, părând un urs blanos în mărime naturală. 3 copii s-au așezat lângă el, razând și crezând că face parte din decor. Un domn a întrebat: o mascotă promoțională?" Ilinca a zâmbit. E voluntar, iubește reducerile." Înainte să plece, Rex a dus coșul la casă. Conținut: 6 banane, un urs panda de plus și o pungă de biscuiți în formă de oase. Casiera a întrebat: doriți pungă? Spoiler: acum supermarketul are un semn la intrare. Animalele sunt binevenite, dar fără să-și umple coșul.